Hai să ne comportăm și noi, normal zic. Depinde ce întâlnești cu normal. Polițaiul, m-a luat polițaiul. Ești bun. Dar unde ești? Dar las că m-a dat mai aproape, m-a dat la vulcan și eram acolo la ieșire. Am înțeles. Bă, să iau o dubiță sau ceva, că am bani. Hai bani, da. Ca să ne deplasăm toți? Ar fi o idee. Bă, sincer. Bă, dar stai așa, vino... Am eu dubă. A, perfect. Bă, dar vino și tu la templu. Vino la gara... sunteți la templu voi? Da, da, da. Da. Hai că S-a mă spus. duceam să întâlnesc Lamborghini-ul, dar las că vin la... Hai că nu ne trebuie să așteptăm aici după jit. Exact. Sper că încet ascultă. Un glitch. Mamă. Mamă, fiate, Bam, bam, bam. un glitch nebun? Hai. Mm. Hai, dar și așa vine. Dar nimic. Bă, băieții. Hai că a venit și Iulian, boss. Hai că n-au mai venit doi. Fiți Hai că a venit atenți. toată șapra. Zi. Lăsați-mi pe mine prima oară să scap. Adică ca să vă zic dacă să trageți din manetă sau nu, că e o manetă la un moment dat aici, de care trebuie să trageți ca să vă schimbe cursul, gen ăsta, cartul, știi? Că gen aici la un moment dat după ce scap nane, sunt niște șine, știi? Și tu trebuie să scapi cu diamantul de șinele alea. Vezi că unde luminează, Da, mă, acolo. da. Bine ți-a. După aia vezi că e un parcurs și poți să-l faci, e gen rapid, e foarte rapid și ușor, dar știi care e chestia? Să nu te nimerească săgeți. Da, să nu te numească săgețile. Dacă cazi jos, e ok că te respawnează înapoi aici, știi? Dar dacă te numerești săgețile și te omoară, te spawnezi la vulcan. Am căzut jos pentru că am avut lag. Care... Ia, da, cum e sistema aia? Băi, vine, ei devină lagul, mă. Dar o leacă de... Da, pro player. Nu, o leacă de prieteni familiei, nu putem fi și noi. De familie prietenoși. Ce a zis, mă? Ce s-a făcut? N-a zis, n-a. Netalia, ce tare. Dar ne vezi că cazi. Nu! Da! Ce prost sunt! Hai repede! M-am murit, mă. Hai, dar nu contează, Nani, urcă repede în BMW. Uite după tine, mă. Găsim noi un BMW pe aici. A, uite acolo. Că putem să ne întoarcem, dar hai repede. E gaz, dă-i gaz. Hai. Bă, ne cam limitează acum ca să fim prietenoși familie, că... Știi ce zic? Da. Te-a luat, bă, Ali, asta e barcă sau... În jocul ăsta asta e croazier. Nu-i văd dotarea de avion, n-are? Nu-i nou model? Are, dar să știi că trebuie să intri într-un tren ca să aibă și dotare de avion. Mi se pare corect. Da. Speedrun. Da, mă împinge GTA speedrun. Da, ne ai grijă. Rang. Dar lăsați-mă pe mine prima oară să scap ca să vă zic dacă să dați de manetă sau nu. Gianane, să știi că pe șinile alea tu trebuie să apeși E când îți apare acolo, dar e la un moment dat o manetă, prima oară. Și gen trebuie să apeși sau nu. Că gen trebuie să te ferești de niște chestii, că te pune sub joc să apeși E, dar vezi să te duci cu camera fix pe unde îți duce cartul, ok, ai înțeles? Trecut. Te-au omorât? E sigur că băieții stau acolo, ei se întind că toți trebuie să stea acolo. Dar te-ai respawnat aici la templu sau te-a băgat la vulcan? La templu la... La vulcan. Nu, la vulcan. Nici la vulcan măcar, sunt în oraș. Dincolo în oraș, da. Așteaptă-ne. GTA stai așa că zic dacă să dai ca să fie mai aproape din ea. Să vedem. Dar rămâi acolo, bine? Vezi să nu? Rămâi mai acolo. Nu da de asta, bă.
Am dat din greșeală. Liniște. Cum te-ai dus tu prin stânga? Dar eu am luat-o prin dreapta pe acolo să mă dea mai aproape de buggy. De buggy-ul ăla. Ei. Gen și drumul mai scurt. Ai terminat? Ce? Ai ajuns? Am ajuns. Eu am ajuns tot acum. Nane, unde ești? Fede, nu? Dar și pe mine m-a dat tot în oraș. Păi dacă ți-am zis să nu pe aia. Eu fix în față. Unde față? În față la ce? Spawn-ul ăla. Ah, ok. E bine. Dar cred că fac eu altă schemă acum. Nu, rămâi acolo, că lângă el așteaptă. Nu, de rămas rămân aici. Să văd dacă merge o schemă. Ce schemă? O schemă cu un J și un S. Tu ești ăsta? Da, eu eram cu Tesla. Hai, Nane, urcă pe aici. Unde Dacă sunteți, vrei mă? cu tine. Ei sunt aici, tu ești ripto. Bă, ia-o prin spate. Da, mă, că vin și Nu te creți, mă, pe el! Numele aia cu prietenos familie. Nane, dar unde ești, mă? Păi eu sunt aici, mă, unde v-am zis cum a spawnat. Mă, el a murit, n-a scăpat. A, el a murit, mă! Înseamnă că e pe aici. Ori e la cealaltă. E aici, da. Nu e aici. Cred. Nu, e la ala. Error, could not find DL, please reopen. Dar tu stai pe loc, ai înțeles? De fapt, ba nu mă zice, stai să luăm Tesla un că nu poate să urce. Nu merge schema J exploit. Bă, ai rostit... Zic cuvinte Bulgare. Da. bulgare că level 1900 pe Conquest. Ce, n-am aplicat eu niciodată. Niciodată când e zis. Aici trebuie să fii țigan. E la ăla, mă, cu șine, aici, da, aici. E aici. Uite-l pe urgai. Uite-l, ba nu. Cine mă? Hai, bă, treci încoa. Bă, făceam spionaj de clasă în Dă-mi bă și mie bani. Bă, dar... Nu mai am, băi, ce să aici, Banca Națională? Da, ia și tu de aia curată, frumos. Zi, bă, eu îți dau 70. Nu, cu dobândă. Dobândă, frumos. Eu îi dau 50k, eu îi dau 50k, el trebuie să dea 70k. 700, ce ai? 70 de cap am cumpăr tot ce vreau eu. Da, sunt sigur. Nebun, eu mașina aia de 6k, ești nebun. Aia, La da. muzeu aici. De fapt, ba nu, strâng ca să iau de aia de 1 milion. Nu iau motorul. Gata, băgați-vă jos imediat. Eu eram la creaturi. Am mai fugi caracterul ăsta meu. Bă, cite. Hai, că e bine. Nu prea bine. Vedeți să nu picați în cer din ăla ca să chemi poliția. Unde cer cu alb. Da, gen să nu Eu ești am pe ajuns la puzzle. Nu. Mamă, ce era? altfel arătează poliția, hai că nu. A, las, că s-au început ele singure. Aveți grijă. Nu. Eu sunt gata, am făcut puzzle-ul. Eu pot dau... Lasă, Nani, că dacă nu mori, ok. Poți dau manetă, da. Ai murit? Normal. Nu pe bune. Băi, astea laserele la chineji, alea la 15 lei de pe o moară, ce Hai, dă-i de manet. Bă, Nani, să mai bagă aia 100 de Robux, să fac kilogram bag-ul mai mare.
Adică ăsta, kilogram begușor Da, prost. să în cape, da. Da. Dar nu Stai, știu, dacă bați 10 așa pe oră, cum se cuvine, cred că s-ar merita. Bă, să merită dacă te joci. Păi, eu zbor cu o mașină, Bă, da. am funcția de elicopter activată. Ai funcția de Elon Musk. Da, unde ești? Ești la vulcan? I-am dat gaz la mașină și nu mai știu unde sunt. Băi, las, că așa merge să tunăm teza asta. Da, hai să ducem asta. Bă, A, da chiar, dar lasă-mă întâi eu tunăm și după aia ducem asta. De fapt, hai să luăm mașina. De fapt, ba nu, că cu asta încăpem toți. Păi, obiez virtual camera, dar tu l-ai editat. Cum faci? Bă, depinde, dar nu neapărat trebuie editat. Că gen, Da, trebuie caturi doar în cazul în E care... frumos. bă, du-te să te ducem banii. A, da, am uitat. Zina, Bă, dacă e, trimiți-mi eu video, poate încerc să fac ceva cu el. încerci tu? Încerc, dar nu promit multe. Ce? Bine, dar vezi... De fapt, nu fă, gen, mă gândeam să pui subtitle-uri, dar am uitat că alea cu... trebuie să stai 5 ore ca să pui un rând. Hai zic. Dar ne duce la becul ăla verde, îl vezi? Ce bec visezi? Becul ăla. I see. Hai că n-au început băieții să-i dea rob, nu mai contează, nu te mai duc. Gata, uite, aici o să se termine cut, după ce a zis asta. Așa. Cum ar veni aici am revenit, știi ce zic? Da, mă, da. A? Stai. Da, Cred că merg mai repede decât aia cu spatele. Vezi că e băiatul greu acolo, vezi că e băiatul greu acolo. Oh, Băi, am vorbit prietenos cam familie. de Acum cred că o să prietenos mai familie. urmeze. Cred că o să urmeze acum un cut. Dar cenzură știi să pui? Asta da, pot face, asta făceam. Treci după asta. Punem și noi thumbnail profesional din ăla de pe Google Images. Hai zic. Asta e că mă ducem dincolo, să bitoc. Uite, Nane, cum trec eu. Asta trece prin el, n-are nicio treabă. Nane, băi! Aha! Mamă, ce-a scăpat. Am murit? Aha. Bă, Nana ăsta e bun să deschidă numai ușile, că de trecut nu ți-a trecut. Să mor dacă te mint. Lasă-mă, nu s-a mai jucat ce vrei. Hai că Așa mi-am tu luat ești o forță. Nane, hai, revii tu înapoi la templu de la vulcan, iei și tu Camaro și vină. Hai, timp. Dar ai văzut cum arată logo-ul, da? Știi unde să vii. Da, la ghiște. Stima cu bicite, nu te abandonează nimic. M-am ars. Sper că am găsit. Nu, mai bine, nu jos. Ai găsit? Ești la templu? Aha. Eu mă duc aici să fur. Și vă aștept afară. Niță mândru. Ok, bă, băieții, vă zic eu dacă să dați de manete sau. Ce manetă? E maneta de la Shiny. Dar tu stai să ajungem acolo. Păi da, vă zic ca să știți. Tu stai niștit mai. Păi să ajungem. Mamă, Nane, să vezi ce profit eu de vacanța asta de nu pun 10 videoclipuri pe YouTube într-o zi, hai. Da, hai că... Bine, vacanța în ghilimele, că tot trebuie să scriu. Bine, dar tu mai dai la școală, asta e ideea. Da. Să vezi acolo în ora de muzică. Monkey D. Luffy. Gomu nu. Ia stai că vorbesc ăștia. If we rob it... Băieții, să apăsați de manetă.
Dar cred că am apăsat-o eu și pentru voi. Nu contează. Păi, vrei să împing aici, am? Nu am căzut la ultima Cidovitocus! Știu. Îs prost, rău. Uite, Nane, aici trebuie să pui niște bipuri din alea de bune. De alea bune, cred că... Hai să vedem cât am filmat. Poate nu-mi trimiți un black bomb de la de 5 tera. Dar eu nu știu pe ce să ți-l trimit, că pe Facebook nu te lasă să-l încarci. Nu sună. Mamă, nu, 20 de minute, mâncați. Hai că mai filmăm 10 minute, 2 jafuri, 3 jafuri. Adică la cap, nu știu cum să zic, 20 de minute să fac vreo 13 minute. Bă, dar chiar bă, noi acolo am mai băgat la cat, hai să mai totuși vreo 3 jafuri așa. Deja vor băgați voi că eu iar am băgat o schemă. Ali, dăm de manetă? Da. Bine. Sau nu, dar depinde dacă e pe dreapta, vezi dacă e pe dreapta. Nu mă știu, eu m-am dus prin dreapta. Dacă te-ai dus prin dreapta e bine. Bine, și acum să nu zici, să nu fii curcat dreapta cu stânga. Așa. Hai că l-a curcat omul meu dreapta cu stânga. Nu. Ia zi, de ce rupem 4 la matematică? Oare? Așa. Ia zi. Bă, ești dobitoc că n-am încurcat. Uite mă, nu-i prost. Degeaba. Hai, Ia zi, urcă atunci la teste. El la teste are numai ghinion. Chiar cu urcăm pe el. Lasă-mă săracul și te-ai... Ești, mă, nici aici te-ai n-auzit. Că da. Băi, de la NASA am auzit că vor să-l contacteze. Ali, dăm 50 ca. Bă, dar n-am bani, am 82 de cadi pe aia. Dă-i cu hâzul. Câți bani ai, mă, copil? Dă-te jos. 148. 52 de bani trebuie. Adă banii. Să ai așa că trebuie să stau câte... 20 ca. Așa. Bun. Mai dă. Așa. A, trebuie să aștept. Cât? Nu știu câte minute, hai mai repede. A, gândi. Nane, unde ești? Băi, uitați-vă în chat, uitați-vă în chat. Bă, poate... Aha. Nu mă, dar noi suntem prietenoși familii. Exact, prietenul și familie. Să vezi titlul din ăla nebun, jafuri nebune și Bă. râsete. Hai la muzeu. Hai că la muzeu, băieți, deja au saltat muzeul ăla, ce vrei să mai faci? N-ai nici trage în sus? Tu la baban. E a mea băjită. Da, cred. Nu! Nu, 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 nu. Nu, fac. M-a prins și pe mine. Eu-s la asta de săraci. M-a prins și pe mine, Nu, eu la aia de păcat. Ia să Lasă, vedem. du-te tu. 22 de minute. Hai să mai dăm și noi un jaf, băiete, că... Un jaf, că... Aia e. La unde sunt? Unde ești, Nane? Templu. Când ne-am frecat cu... Mamă, Nane. Dar vezi că templul nu e valabil, din păcate, că e cu roșu. Mă observ, dar ai ce... Ai el așteaptă. Ziua de mâine, ce aștept, Nane? Pe cât terminăm școala? A? Cât terminăm școala, ca să zic cu exactitate? Chiar așa. Foarte mare dreptate ai. Băi, dar grești niște adevăruri senzaționale.
Aia zic. Mi-a dat Loganul rupe asfaltul cel. Ia să vedem câți bani are, să vedem dacă îi accept sau nu. Păi tu ești pe dă-alea, mă. Mamă, băieții, n-am mașină. Hai să vă încheia videoclipul. Ne pare rău pentru inexecutarea de mașină. Trebuia să dureze mai mult, n-avem mașină. N-am să aștept 4 minute pentru o mașină. Sau bă, îmi cad, bă. Nu, lasă așa. Dă-ți reset la caracter. Du-te, mă, de aici. Dacă acum. Așa. Acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, de subscribe și toate cele. Pa, pa! Era că-